Bună ziua tuturor și bine ați venit pe acest canal de YouTube Salem Taroko. Astăzi vom face o etalare să vedem dacă există șanse de împăcare între voi și persoana la care voi vă gândiți foarte mult. În cazul în care sunt șanse de împăcare, o să vedem exact situația. Cum sunt acele șanse, în cât timp și așa mai departe. Bun, hai să vedem dacă sunt șanse de împăcare. Nu știu de ce, dar simt să fac două variante de această dată și voi mai lua un pachet de cărți și vom face cu două pachete. Și vom face așa, pachetul numărul 1 și pachetul numărul 2. O să vă rog să vă alegeți unul dintre cele două pachete cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu voi începe cu primul pachet. Ok, hai să vedem. Da? Deci acesta, primul pachet. Hai să vedem ce șanse sunt dintre voi și persoana la care vă gândiți să vă împăcați, să reluați relația, să reluați legătura și așa mai departe. În primul rând aici mi-a venit în minte inițiala A. Pe de altă parte mi-a venit în minte o parte dintre voi ați pierdut o persoană dragă. Când mă refer la o persoană dragă că ați pierdut-o, nu mă refer la această persoană la care vă gândiți că, să zicem, pur și simplu v-ați despărțit. Aici mă refer la o persoană pe care ați pierdut-o în sens de deces. Da? Bun, hai să vedem totuși ce se mai poate face între voi și persoana la care v-ați gândit sau dacă vă vreți mai împăca cu persoana la care v-ați gândit. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile. Nu știu de ce, dar aici am impresia că această despărțire a fost oarecum influențată de o persoană care a decedat. Nu știu de ce legătură a avut această persoană care a decedat cu relația voastră. Dar voi știți fiecare dintre voi mai bine. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și e foarte clar că nu vi se poate potrivi tuturor. Aici nu e că nu există șanse de împăcare, că mi este foarte clar că există șanse de împăcare dintre voi și această persoană, doar că aici sunt și foarte multe orgolii. Aș putea să spun inclusiv un ego destul de mare. Vorbim despre persoane din zodii de foc, dar și persoane din zodii de pământ. Aceste două elemente predomină foarte mult, însă bineînțeles că pot fi și alte zodii. În primul rând, aici voi începe cu un lucru și anume faptul că această persoană la care v-ați gândit când ați ales această variantă este genul de persoană care a încercat de-a lungul timpului să vă insufle, să-și arate, să-și demonstreze puterea pe care o are. Bineînțeles că depinde de la persoană la persoană sub ce formă și-a arătat această putere. Putere fizică, putere psihică, da? Sau poate putere intelectuală în unele cazuri. Însă aceste lucruri v-a făcut într-un fel sau altul rău, deoarece nu ați putut sau nu ați știut cum să gestionați toată această putere pe care o are această persoană. Cumva această persoană a încercat și chiar și a reușit să vă facă să vă temeți de el sau de ea într-un fel sau altul. Voi ați încercat să gândiți rațional, ați încercat să luați foarte multe hotărâri în beneficiul vostru,
însă parcă lucrurile nu s-au concretizat, parcă acea schimbare de care ați avut și aveți nevoie nu s-a întâmplat. Așa cum am spus, într-adevăr, dacă vă doriți o împăcare cu această persoană, se poate. Nu e că nu se poate. Însă, lucrurile nu înseamnă că vor sta mai bine, ci din contră, aș putea să spun aici, că mereu veți sta în gardă. Mereu veți fi atentă la ce spuneți, la ce vorbiți. De ce? Pentru că această persoană nu acceptă ca voi să vă comportați într-un anumit fel, ca voi poate să vă îmbrăcați într-un anumit fel, chiar dacă vă place un anumit stil de îmbrăcăminte, asta nu înseamnă că persoana respectivă este de acord. Lângă această persoană nu văd ca lucrurile să se dezvolte într-un mod armonios. Nu văd ca lucrurile dintre voi doi să meargă într-o direcție benefică pentru ambele persoane, ci mai degrabă aici văd că lucrurile, din punctul de vedere al persoanei la care v-ați gândit, trebuie să meargă doar în funcție de ce își dorește el. Aici e mai puțin de ce vă doriți voi. Mereu veți simți ca un cuțit înfipt în rană, mereu veți simți că vă urmărește, mereu veți simți că e cu ochii pe voi și așa mai departe. Și bineînțeles că acest lucru nu este benefic pentru voi și nu vă face să vă simțiți bine, ci din contră, ușor, ușor vă veți pierde încrederea în voi înșivă și parcă vă veți pierde inclusiv energia voastră pozitivă. E o energia voastră pozitivă care efectiv se împrăștie în toate direcțiile. Și la un moment dat să vă simțiți ca și cum sunteți încolțită din toate părțile. De asta este foarte, foarte important să vă gândiți foarte bine dacă vă mai doriți această persoană înapoi în viața voastră sau nu. Voi sunteți conștiente de faptul că această persoană nu se va mai schimba, sunteți suficient de conștiente că năravul din fire nu are lecuire, mai ales că această persoană la care voi v-ați gândit, în foarte, foarte multe cazuri, bineînțeles nu în toate, pentru că aici vorbim și de persoane mai tinere, dar în mare parte, în cea mai mare parte, vorbim despre persoane trecute de 40 de ani. Indiferent de vârsta pe care o are această persoană, nu contează dacă are 40, 50, 60, 70, da? E vorba că nu se mai schimbă. Această persoană are o încredere de sine foarte, foarte mare, în sensul că are impresia că s-a născut cu o stea norocoasă în frunte. Nimeni nu spune că nu se poate întâmpla și o astfel de situație, dar se vede mult prea superior față de voi sau față de multe alte persoane din jurul vostru sau din jurul lui. De asta spun că e foarte important voi, mai ales că voi știți ce fel de persoană este persoana la care voi v-ați gândit când ați ales varianta, e foarte important să știți dacă vă mai doriți cu adevărat să treceți prin lucrurile prin care ați trecut până în acest moment alături de această persoană sau e mai important să întâlniți o persoană nouă și să luați viața de la capăt. Pentru că această persoană la care voi v-ați gândit nu se gândește să facă lucrurile diferit și cu cât vă tot împăcați și reîmpăcați cu persoana respectivă, cu atât parcă vă pune anumite limite. Limite care în mod normal voi treceți peste lucrurile acestea pentru că voi sunteți persoane foarte flexibile, vă adaptați de la o situație la alta foarte ușor,
însă această persoană știe să vă pună limite, iar voi nu vă puteți simți împăcat sau împăcată cu limitele pe care această persoană vi le impune. Așa că alegerea, din acest punct de vedere, este doar a voastră. Dar, așa cum am spus și cum spune și titlul etalării, șanse de împăcare există, doar că aici, în acest caz, sunt foarte multe riscuri pe care doar voi știți dacă vreți sau nu vreți să vi le asumați. Eu cam atât am avut de spus pentru voi și voi trece la varianta cu numărul 2. Să vedem, da, și varianta numărul 2 ce ne spune. Hai să vedem, există șanse de împăcare între voi și persoana la care v-ați gândit. Hai să vedem. Aici lucrurile stau puțin, pot spune puțin diferit. Pentru că aici puteți fi persoane în care sunteți poate împreună, încă poate sunteți împreună și vă gândiți oare această relație mai funcționează sau nu. În altă ordine de idei, într-adevăr, poate sunteți separați și vă gândiți dacă vreodată această persoană vă mai caută sau nu. În primul rând, țin să precizez că aici vorbim în special despre persoane din zodie de aer, dar și persoane din zodie de foc și avem și câteva zodii de pământ. Voi văd că sunteți persoane independente din punct de vedere financiar, sunteți persoane poate mai plinuțe puțin. Această persoană este posibil chiar să vă fi criticat destul de mult pe această parte că sunteți mai plinuțe, da? Să vă fi criticat destul de mult de-a lungul timpului, iar voi v-ați cam săturat de criticile acestei persoane. De ce? Pentru că nu doar că au venit aceste critici, dar nici nu cred că a încercat vreodată să vă ajute în sens de a putea ține o dietă sau de a putea merge la o sală de sport sau ceva de această natură. Adică nu cred că a contribuit cu ceva la acest lucru. Este posibil chiar voi să fi început deja o dietă sau să mergeți la sală sau nu știu, ceva care să vă ajute puțin să mai slăbiți sau cumva poate ați recurs la o anumită terapie încât să vă câștigați în încrederea în voi și să vă simțiți voi mai bine în pielea voastră, indiferent de greutatea pe care o aveți. Și ce este bine este că ați și reușit. Însă, ceea ce ține de cealaltă persoană, pot spune că această persoană, din momentul în care v-a cunoscut și până în acest moment, a fost ca un hoț în viața voastră, adică a vrut doar să vadă ce poate obține de la voi și pe ce perioadă. Însă, voi v-ați dat seama de lucrurile astea, iar acum ați început să-i puneți în vedere acestei persoane că decât să vă critique, mai bine să vă ajute în ceea ce aveți de făcut, decât să rămână ca și cum ar fi un hoț în viața voastră, mai bine să caute stabilitate, să formați o familie în adevăratul sens al cuvântului. Însă, această persoană în această perioadă este destul de confuz sau confuză, că nu știe ce să facă. Oare să formeze această familie cu voi sau să mai aștepte? Nu știu ce vrea să mai aștepte, însă ideea este că voi sunteți foarte, foarte hotărâte în ceea ce vă doriți.
Și eu aș spune că în maxim 3 luni de zile, aici situația se clarifică destul de mult. Însă, din păcate, nu în toate cazurile se clarifică așa cum poate vă doriți, în sens pozitiv, ci în foarte multe cazuri această situație se încheie. De ce se încheie această relație? Păi pentru că vă dați seama că această persoană la care voi țineți destul de mult, această persoană față de care voi aveți sentimente, este genul de persoană care vrea să vă facă rău intenționat. Vă dați seama că este o persoană destul de egoistă. Nu că până acum n-ați văzut că această persoană este egoistă, dar parcă nu va veni să credeți că poate să fie atât de egoistă și că poate acționa atât de negativ în detrimentul vostru. Această persoană la care voi v-ați gândit vrea totul pentru el, dar, în schimb, nu oferă. Doar cere. Vreau asta, vreau asta, vreau asta. Vreau să fii femeia perfectă, vreau să fii femeia frumoasă, vreau să fii femeia harnică, vreau să fii femeia mai știu eu cum, dar nu oferă nimic nu contribuie cu absolut nimic la ce vă poate ajuta să deveniți femeia pe care el și-o dorește. Și bineînțeles că aceste lucruri pe voi vă deranjează, îi le spuneți, îi le puneți în vedere, dar cu cât îi le puneți mai mult în vedere, cu atât parcă face lucrurile mai pe dos. Abia în momentul în care voi vede că voi vă retrageți, abia în momentul acela, această persoană vine și spune, hai să facem ceva împreună. De ce spune acest lucru? Pentru că fără voi își dă seama că are ca un fel de handicap, că fără voi nu poate să ajungă în totalitate acolo unde își dorește, că fără voi nu poate să facă familia pe care și-o dorește. Această persoană, în momentul în care este fără voi, bineînțeles că întâlnește și alte persoane, discută și cu alte persoane, dar celelalte persoane nu îi acceptă tot ceea ce îi acceptați voi. Și chiar din contră îi și spun sau chiar îi atrag atenția și îi arată obrazul din acest punct de vedere. Și atunci această persoană se reîntoarce la voi și zice, ok, hai să facem de această dată lucrurile așa cum tu le vrei. Doar că această persoană încearcă să facă tot ce vă face vouă o plăcere pentru a se asigura că rămâneți în relație cu el. N-ar fi nimic exclus aici, inclusiv să vă propună să faceți un copil sau chiar să rămâneți foarte, foarte curând însărcinată. Nu neapărat că își dorește atât de mult acest copil, dar vrea să facă, să aibă acest copil cu voi doar pentru a vă ține legat sau legată în această relație. Pentru că va spune în felul următor, ok, acum că există un copil, e clar că nu te vei mai despărți de mine niciodată pentru că într-un fel sau altul copilul vă leagă. Da? Și atunci este cumva pentru această persoană, acest copil este o siguranță ca această relație să meargă mai departe. Acum, bineînțeles că depinde foarte mult și de voi. Dacă rămâneți în relație cu această persoană doar de dragul copilului sau doar de dragul de a avea o familie sau doar de dragul de a avea un partener și așa mai departe, sau sunteți suficient de puternice încât să conștientizați că un copil nu vă leagă pe viață. Că un copil îl puteți crește și singură dacă vă doriți acest lucru. Depinde doar de voi cât de mult sau cât de curajoase sunteți și nu aveți această frică de singurătate. Dar, așa cum am spus, șanse de a fi în continuare
cu această persoană există. E clar că situația nu este una plină de trandafiri. Să nu vă imaginați că dacă această persoană vă spune că în momentul în care veți avea un copil, lucrurile se schimbă și vă vede mai perfectă și vă vede cu alți ochi, pentru că nu, din contră, aici nu e problema de a avea un copil, aici e problema de a avea 2 copii în egală măsură, atât bebelușul care va urma să vină pe lume, cât și acest bărbat care se va purta ca un copil. Acolo unde nu vorbim despre, sau nu se mai poate ajunge în postura de a mai avea o sarcină, se poate vorbi despre ceva nou care să-l faceți împreună, despre un proiect. Adică, nu știu, poate să vină cu propunerea, hai să cumpărăm o mașină împreună, hai să cumpărăm o casă împreună, hai să cumpărăm, nu știu, să facem o afacere împreună. Da? Deci poate să fie orice de această natură, încât să se asigure că vă ține în permanență acolo și că atâta timp cât există lucrul respectiv împreună, voi nu veți putea să vă despărțiți de această persoană. Pentru că, așa cum am spus, această persoană a conștientizat sau conștientizează că viața fără voi e ca un handicap pentru el. Dar, bineînțeles că rămâne la decizia voastră. Ce veți face pe mai departe. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!